fără de păcat, Mântuitorul nostru, și ne miluiește pre noi, ca un iubitor de oameni. Înțelepciune să aminte. Ia aminte la glasul rugăciunii mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu. De la iurile mele ascultă-le, Doamne, înțelege strigarea mea. Ia aminte la glasul rugăciunii mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu. Ia aminte la glasul rugăciunii mele, Împăratul meu și Dumnezeul meu. Înțelepciune. Din prorocia lui Isaia citire. Să luăm amin. Acestea zice Domnul: de veți vrea și de mă veți asculta, bunătățile pământului veți mânca. Iar de nu veți vrea și nu mă veți asculta, atunci sabia vă va mânca, căci gura Domnului grăiește. Cum a ajuns ca o desfrânată cetatea cea credincioasă și plină de dreptate. Dreptatea locuia în ea, iar acum este plină de ucigași. Argintul tău s-a prefăcut în zgură și vinul tău este amestecat cu apă. Mai marii tăi sunt răzvrătiți și părtași cu hoții. Toți iubesc darurile și umblă după răsplată. Ei nu judecă orfanul, iar pricina văduvei nu ajunge până la ei. Pentru aceasta zice Domnul Dumnezeul Savaot, puternicul lui Israel: răzbuna-mă voi împotriva asupritorilor mei și mă voi întărâta cu răzbunarea asupra vrăjmașilor mei. Voi întoarce mâna mea împotriva ta și te voi curăți de toată zgura ta ca în cuptor. Voi întoarce judecătorii tăi să judece ca la început și sfetnicii tăi ca odinioară. După aceasta te vei putea numi iarăși cetate dreaptă, oraș credincios. Sionul va fi răscumpărat prin judecată și locuitorii săi care se vor întoarce la credință prin dreptate. Domnul va zdrobi pe cei răzvrătiți, iar cei ce au părăsit pe Domnul vor fi nimiciți. Ei vor fi rușinați pentru dumbrăvile sfinte pe care le-au îndrăgit și se vor roși la față din pricina grădinilor pe care le-au ales. Vor fi ca un stăjar ale cărui frunze cald și ca o grădină fără niciun strop de apă. Cel puternic va fi ca pozdeile de câlți și faptele lui ca o leasă de mărăcini. Și aceea și aceasta vor arde la oaltă și nimeni nu va putea să-i stingă. Vedenia pe care a văzut-o Isaia, fiul lui Amos, pentru Iuda și Ierusalim. Fiva în vremurile cele de pe urmă că muntele templului Domnului va fi întărit peste vârfurile munților și se va ridica pe deasupra dealurilor. Și toate popoarele vor curge într-acolo. Multe popoare vor veni și vor zice: veniți să ne suim în muntele Domnului, în casa Dumnezeului lui Iacov, ca El să ne învețe căile sale și să mergem pe cărările sale. Căci din Sion va ieși legea și cuvântul lui Dumnezeu din Ierusalim. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine. Miluiește-mă, Doamne, că neputinciosul. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine. Doamne, nu cu mânia ta să mă mustri pe mine. De grab să ne întâmpine pe noi îndurările tale, Doamne, că am sărăcit foarte. Ajută nouă, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, pentru slava numelui Tău, Doamne. Izbăvește-ne pe noi și curățește păcatele noastre pentru numele Tău. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindică neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă de nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pre noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.
Mântuirea ai lucrat în mijlocul pământului, Hristoase Dumnezeule, pe cruce ai întins preacuratele mâinile tale, adunând toate neamurile cele ce strigă, Doamne, slavă ție, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Preacuratului tot chip ne închinăm, bunule, cerând iertare greșelilor noastre, Hristoase Dumnezeule, că de voi ai binevoit a te sui cu trupul pe cruce, ca să izbăvești din robia vrăjmașului pe cei pe care i-ai zidit. Pentru aceea, cu mulțumire strigăm ție toate, la umplut de bucurie, Mântuitorul nostru, Cel ce ai venit să mântuiești lumea, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce ești izvorul milei, învrednicește-ne pe noi milostivirii, născătoare de Dumnezeu, caută-ți pe poporul cel păcătos. Arată precum de-a pururea puterea ta, că întru tine nădăjduind strigăm ție, bucură-te, ca și oarecând Gabriel mai marele voievoda celor fără de trupuri. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Cel ce în toată lumea și în tot ceasul, în cer și pe pământ ești închinat și slăvit, Hristoase Dumnezeule, de lung răbdătorule, mult milostivit și mult milosârde, care pe cei drepți iubești și pe cei păcătoși miluiești, care pe toți chem la mântuire pentru făgăduința bunătăților ce au să fie. Însus, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptează viața noastră spre poruncile tale, sufletele noastre le sfințește, trupurile curățește, cugetele îndreptează, gândurile curățește și ne izbăvește prin de tot necazul celor rele și al durerii. Înconjoară-ne cu noi cu Sfinții Tăi Îngeri, ca prin mijlocilor lor fiind păziți și povățuiți, să ajungem la unitatea credinței și la cunoștința slavii Tale cele neapropiate, că binecuvântate și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai cinstit decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără strigăciuni pe Dumnezeu cuvântul ai născut. Pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Într-un numele Domnului binecuvintează preacuvioase Părinte. Dumnezeule, milostivește-te spre noi și ne binecuvintează.